DeepSeek ia piețele pe nepregătite în această dimineață. O companie chinezească de inteligență artificială a venit cu un model care pare că e foarte aproape de ChatGPT de la OpenAI. China versus SUA, un război ascuns în momentul de față pe inteligență artificială. Pare că acest nou sistem de inteligență artificială chinezesc s-a creat cu doar aproximativ 10 milioane de dolari față de acel ChatGPT de la OpenAI în care s-au băgat sute de milioane, iar performanțele sunt foarte bune pentru acest sistem. Nu numai atât, acest sistem nou de inteligență artificială DeepSeek R1 este open source, adică toată lumea poate să vadă codul din spate, developerii pot lua acel cod și lucra mai departe cu codul respectiv. Spre deosebire de OpenAI, care știm foarte bine că este foarte limitat în materie de open source, iar pentru a folosi OpenAI trebuie să treci printr-un API, ceea ce face din acest DeepSeek un concurent foarte important pe partea de inteligență artificială. De asta au picat piețele în această dimineață, de asta Nvidia în momentul ăsta este minus 10% în pre-market și lumea este foarte panicată. Bitcoin e și el în picaj undeva pe la 99.000. Iar partea de inteligență artificială din cripto și meme-coinurile și ele sunt în scădere. Acum, vom vorbi în acest video dacă impactul este atât de mare, ce se va întâmpla mai departe, de ce intră toate astea în teoria mea cu deflația, deoarece este foarte important, cum va afecta asta piața americană și desigur ce se va întâmpla la FOMC miercuri. Dacă vă place acest tip de conținut mai scurt, loviți cu putere butonul de like și îl facem mai des, poate chiar săptămânal, dar când se întâmplă ceva de genul ăsta, de fiecare dată vom trece prin aceste tipuri de videouri mai scurte. Bun, ca să înțelegem un pic ce se întâmplă între China și SUA, SUA are aceste chipuri de inteligență artificială făcute de Nvidia, iar China nu are acces la ele, deoarece SUA a banat Nvidia pentru a da aceste chipuri Chinei. De ce? Pentru ca China să nu avanseze atât de puternic pe partea de inteligență artificială, nu? Și să le fure primul loc pe care Statele Unite le au în momentul de față. Ei bine, această companie chinezească DeepSeek, care a fost creată de un fond destul de mare din China, care are undeva la $1 miliard, a pus mâna pe câteva plăci Nvidia. Îți dai seama, chiar dacă banezi să cumva se ducă acele plăci în China, nu înseamnă că ele ne ajung. A pus mâna pe câteva plăci de inteligență artificială și a creat acest model în doar 2 luni, un model foarte bun, cu costuri foarte reduse, ok? Undeva la 55 de cenți față undeva de la $20 pentru OpenAI. Destul de mare diferență, a zice, iar capabilitățile sunt destul de apropiate. Acum, eu l-am testat, din punctul meu de vedere, ChatGPT și OpenAI este mult mai bun decât ce vedem în momentul de față, dar având în vedere distanța foarte mare de costuri, sute de milioane versus undeva la 10 milioane, este foarte impresionant ce au făcut chinezii, ok? Cum au făcut asta, v-am zis, probabil s-au uitat și la codul celor de la OpenAI, ce au găsit din el și au încercat să-l facă mult mai bun. Dacă e să extrapolăm un pic, ChatGPT-ul merge pe principiu că el are toate informațiile, le pune la oaltă și îți dă din informațiile acelea, dar el nu neapărat nu gândește, el doar vede informațiile acelea și ți le dă ție ChatGPT-ul. Acest sistem nou, DeepSeek, pare că trece printr-un raționament, ceea ce din nou este foarte important, costurile sunt reduse, iar developerii pot chiar pe laptop să ruleze ei acest produs, ceea ce este incredibil, fără a avea nevoie de aceste chipuri de la Nvidia. Și asta e important, de asta cade în momentul de față bursa americană, de asta cade Nvidia minus 10% și probabil nu se va opri aici, deoarece pe termen scurt impactul este mare. Acum, există diferențe desigur între cele două și de bani, cât s-au pus în OpenAI, desigur cât s-au pus în DeepSeek, totuși nu este încă la capabilitatea aia. De exemplu, eu l-am testat și nu poate să vadă imagine, adică dacă dau o imagine nu poate să vadă asta, plus are limitări. Dacă întreb ceva împotriva Partidului Comunist, nu știu ce s-a întâmplat în Tiananmen Square, de exemplu, sau dacă Taiwan este o regiune independentă, o să-ți spună acest DeepSeek că nu știe neapărat, sau să discutăm despre alte subiecte. Deci e destul de clar că totuși este un
influență acolo din partea partidului chinezesc, nu? Cel puțin asta se vede în momentul de față. Desigur, trebuie să analizăm codul și cine se pricepe mai bine ne va spune dacă cumva chinezii din nou fură date, să zicem, poate similar cu ce s-a întâmplat cu TikTok-ul, nu? Că făceam și o glumă, ăștia din SUA au zis să baneze TikTok-ul pentru că chinezii fură date, deoarece americanii folosesc platforma aia, să uită la videourile alea făcute pe TikTok și dau puține date. De la dracu au dat de TASU, care acum TASU desigur o să aibă foarte, foarte multe date, mult mai multe decât probabil a avut TikTok-ul, acum dacă e folosit. În App Store am văzut că ăsta DeepSeek e pe primul loc în momentul de față peste ChatGPT. Poate să fie de moment, asta rămâne de văzut, oamenii vor începe să-l testeze și poate în final vor fi dezamăgiți. Dar e destul de clar că e acolo o chestie în spate. Ați văzut acum doar câteva zile a venit Donald Trump împreună cu Sam Altman, CEO de la OpenAI, împreună cu cel de la SoftBank, CEO de la SoftBank Masa și cu, desigur, Larry Ellison de la Oracle și au făcut ei o mare alianță de inteligență artificială și bagă undeva, nu știu, la 500 de milioane de dolari în prima fază. Nu mi se pare ca timing, să zicem așa, doar la întâmplare. Adică mi se pare că ceva acolo se întâmplă în spate fără să ne dăm seama, deoarece instant după ce au creat acest fond au venit cei de la DeepSeek cu sistemul DeepSeek, sistemul lor R1, prin care au făcut o revoluționare, să zicem așa, în sistemul de inteligență artificială. Mulți ar zice, bă, o fi Elon Musk în spate, deoarece dacă țineți bine minte, Elon Musk nu se înțelege cu Sam Altman și chiar se contrează foarte, foarte puternic pe Twitter. Marea problema a lui Elon Musk în legătură cu OpenAI este că OpenAI nu este open, dacă țineți minte, și asta e o problemă pentru el. Acum acest sistem DeepSeek venit din China așa peste noapte, se lucrează de ceva timp la el, dar totuși așa peste noapte, este open source. Deci ar putea, să zicem așa, mulți aproximează că Elon ar putea să bage bățul într-un fel sau altul în toată povestea asta, având în vedere că el n-a fost prezent acolo, dacă țineți minte, la această alianță și a fost destul de contra pe Twitter, ok? Bun. Și ziceam eu că e posibil din treaba asta să plece o ceartă între Trump și Elon mai devreme sau mai târziu. Acum vedem. Impactul va fi, dar nu cred că atât de mare pe cum aproximează piața în momentul de față, deoarece da, dacă acest sistem nou de inteligență artificială, DeepSeek R1, este atât de bun, să zicem, și poate ajunge la capabilitățile ChatGPT, asta nu înseamnă că nu mai ai nevoie de chipuri de la Nvidia, nu? Chiar dacă el rulează pe niște chipuri inferioare pe care le are Nvidia în momentul de față, probabil chipuri mai vechi, că pe alea au pus mâna chinezii, nu? Totuși cred că vom ajunge atât de departe pe partea de inteligență artificială încât o să ai nevoie în continuare de aceste chipuri de la Nvidia, deoarece o să ai nevoie de o putere și mai mare și mai mare și mai mare, adică lucrurile nu se opresc aici, scalabilitatea este foarte, foarte mare, da? Dar pe termen scurt, da, probabil este o problemă aici. Mulți ar zice este momentul dot-com bubble acum pentru inteligența artificială. Momentan este mult prea devreme, trebuie să analizăm la o săptămână, două distanță, nu imediat. Reacția pieței e așa, deoarece nu știe încă dacă este chiar adevăr ce se întâmplă în momentul de față cu DeepSeek și chiar poate să aibă capabilitățile acelea. Am văzut că a fost testat și pare că da, dar trebuie să mai treacă ceva timp pentru a vedea, să zicem, impactul real. Clar, pe termen scurt vom avea un impact foarte negativ pentru Nvidia, vom avea un impact negativ pe tot sectorul de inteligență artificială, dar asta poate să ducă la oportunități, deoarece eu cred că Nvidia e nevoie de ea în continuare. Acum Nvidia desigur este foarte pompată. Ziceam, cum să cumpere o companie care are 3 trilioane în momentul de față? Nu e excelent ca investiție în momentul de față, era când am intrat eu în Nvidia, când era foarte, foarte jos, nu în momentul de față, și acum de la bottom am făcut un 15-20x pe Nvidia. Deci acum este prea târziu pentru a te gândi la o investiție, să zicem, pe termen scurt median. Dacă tu totuși vrei Nvidia pe termen lung, acolo e o discuție de făcut, dar marea problemă pentru Nvidia e să vină cineva de genul ăsta și să rezolvă o problemă și să nu mai fie nevoie de aceste chipuri de
inteligență artificială. Acum poate AMD-ul ar fi interesant de analizat, nu? Și poate o să ne uităm la un moment dat pe live-urile viitoare, vă aștept pe toți pe live-ul de miercuri în care, desigur, Jerome Powell ne va spune ce se va întâmpla cu dobânda de referință în SUA și probabil vom analiza și AMD-ul, care ar putea fi un pic mai interesant în momentul de față de Nvidia, care este foarte, foarte sus. Concluzia, piața a avut o reacție rapidă, neștiind în momentul de față, să zicem așa, adevărata capabilitate. Am vorbit că sunt acolo câteva chestii care îmi pare că nu se pupă pe acest sistem DeepSeek, cel pe care vi l-am zis de censorship, adică de cenzură. Am văzut asta și la ChatGPT. Acum rămâne de văzut când se va analiza codul și dacă sunt developer printre noi aici în comunitate, vă rog să lăsați în comentarii dacă ați analizat codul și ce părere aveți despre cod, mai ales cei care au, să zicem, o capacitate mai mare să analizeze chestii de genul ăsta, nu sunt developer, de exemplu, și să-mi spună o părere. Chiar este oare atât de competitiv în momentul ăsta și poate să ducă, să zicem, lucrurile în direcția în care poate să fie un competitor destul de realist pentru Nvidia? Și pentru ChatGPT și pentru OpenAI sau nu? Din punctul meu de vedere, Nvidia va rămâne aici, va fi nevoie de aceste chipuri pe Nvidia și nu uitați că probabil și ei vor veni cu ceva extra, nou, ca de fiecare dată. Vedem acum ce se întâmplă, dar pare că timingul este un pic ciudat, având în vedere că imediat ce Trump a făcut acel anunț în legătură cu inteligența artificială, hop, a venit și acest DeepSeek R1, parcă era pregătit, știi, parcă era pregătit numai deploy, știi, pentru a putea face lucrurile interesante acolo pe partea de inteligență artificială. Acum, teoria mea cu deflația, probabil o știți și încheiem cu asta, ținem lucrurile simplu, undeva la 12-13 minute, că așa este frumos câteodată, este dimineață, bună dimineața la cafeluță tuturor, nu uitați butonul de like, îl aveți și pe jos înainte să vorbim despre deflație și de ce teoria mea cu deflația este una care probabil se va întâmpla. DeepSeek ce ne arată? Ne arată că din tot războiul ăsta între China și Statele Unite, desigur vom avea o concurență masivă, dar acea concurență desigur va duce la o tehnologie mai bună, nu? Când văd cei de la Statele Unite că vine din spate China puternic, trebuie să facem și noi ceva, nu? Toate chestiile astea, desigur, vor duce la costuri mai mici, după cum vedeți în momentul de față. Acest sistem R1 de la DeepSeek este gratis, îl poți folosi și este destul de apropiat. Nu are toate capabilitățile pe care le are ChatGPT, dar e gratis, iar costurile sunt foarte, foarte reduse, cum am zis, 0,55 de dolari, ceea ce este foarte, foarte puțin față de 20 de dolari la OpenAI. Costurile vor fi în scădere, nu? Asta e destul de clar. Cu cât tehnologia urcă, costurile vor fi în scădere, poate nu mai ai nevoie de atât de mult pentru a rula aceste sisteme. Și odată ce se va întâmpla asta, îți dai seama că toate companiile vor lua ce este mai ieftin și vor implementa asta în sistemele lor și vor face automatizare peste automatizare peste automatizare. Asta desigur va duce la șomaj, deoarece oamenii vor fi dați afară, că nu va mai fi nevoie de ei și desigur va duce la acele companii să facă produse mai ieftine. Corect? Da. Și când șomajul urcă, știm foarte bine că oamenii nu mai au putere de cumpărare atât de mare, iar companiile trebuie să tragă prețurile în jos. Dar da, cred că mergem spre zona de deflație și asta desigur o să ajute foarte, foarte puternic și aș vrea să întrebe ceva pe Jerome Powell asta miercuri, cu toate că nu cred că îl va întreba. Vom merge în zona de deflație în care ratele de dobândă vor trebui să fie foarte, foarte mici, poate dacă nu și negative. Asta rămâne de văzut, dar eu cred că mergem spre deflație mai repede decât spre inflație. Inflația poate să aibă o tresărire pe termen scurt, dar nu cred în continuare pe asta cu deflația. Desigur, mai e și o chestie, nu trebuie să ne uităm doar la inteligența artificială, mai sunt și alte lucruri care pot impacta inflația, de exemplu tarifele lui Trump, ați văzut ce s-a întâmplat ieri între Trump și președintele din Columbia. Trump a trimis un avion cu columbieni, imigranți, să-i trimită înapoi în Columbia, iar președintele Columbiei nu le-a dat voie să intre pe teritoriul columbian, a trimis avionul înapoi. Trump s-a supărat, a zis punem tarife de 50% pentru partea de importuri columbiene. Apoi președintele Columbiei s-a sucit, a zis că da, îi primește și trimite avion prezidențial. Apoi după vreo 2 ore s-a sucit din nou și a zis că nu e ok ce se întâmplă și va pune și el tarife de, nu știu, 50% în SUA. Dai seama că se bate ăla mic cu ăla mare, nu? Deoarece SUA nu importă de mult în Columbia, 0,7% față de 26% cât importă Columbia
colombienii, din tot, țineți minte, adică impactul la ei pentru un 50% tarife va fi mult mai mare, adică n-au niciun fel de șansă și trebuie să stea un pic liniștiți, dar inflația ar putea veni și din zona aia pe termen scurt, ok? Acum vedem ce se întâmplă, care este opinia voastră despre DeepSeek și ce s-a întâmplat astăzi, credeți că este ceva, nu știu, ieșit din comun, este ceva în care piețele ar trebui să se sperie sau este doar pe termen scurt? O să ținem ochii și pe Nvidia, care este minus 10%, și bursa americană, care este undeva la minus 1,7%, S&P-ul, iar Nasdaq-ul cred că merge undeva spre minus 3%. O săptămână importantă, foarte volatilă, cu multe lucruri importante. Vă aștept miercuri, va fi o zi foarte importantă, probabil vom avea live 4 ore. Apăsați butonul de subscribe dacă n-ați făcut-o deja și desigur clopoțelul pentru a fi notificați. Miercuri intrați și pe Discord, aveți toate linkurile în descriere de la Patreon în care vă puteți abona. Vă face astăzi un video din nou live de vreo 3 ore pe analiză tehnică, aveți store, merch, aveți desigur XP. Aveți toate linkurile în descriere pentru acțiuni Toro și toate cele, iar la VPN folosesc NordVPN de foarte, foarte mulți ani și mă ajută foarte, foarte puternic. Ce părere aveți voi că se va întâmpla săptămâna asta, o săptămână volatilă? Lăsați comentarii miercuri, nu numai că avem FOMC-ul și vine Jerome Powell să ne spună ce se întâmplă, desigur avem și raportările financiare de la cele mai mari companii de tech din SUA și miercuri și joi, deci este o săptămână incredibilă. Much love comunitate, ne auzim în următorul, stay safe, much love!